Salutare tuturor, eu sunt Andrei și el este Iosif. Pandalie. Și bine v-am găsit în primul episod din Minecraft. Multiplayer. Da, Hei, nu mai dau în mine. da, ne-a spawnat într-un sat de villageri Și și să-i dăm drumul. Haide, Iosif, vină. Vin. Da, numele meu de canal de joc este CLT. Și eu Pandalie. Nu știu de ce mi-am pus așa, dar îmi place mult. Hai să ne facem pâine Stai. de la villagerii Da, ăștia. bă, dar trebuie să plantăm și înapoi. Da. Te duci să faci pâine sau... Păi, da, fac. Eu Ai m-am dificultate? apucat. Ce? Ai dificultate? Nu știu, nu cred. Deocamdată stai să ne facem, știi? Să avem și noi o căsuță, sabie, toate ce. Și după aia, După aia o să dăm dificultate. Hard. pe mie nu mai are de dificultate. Da? Hmm. Da, ce sunet inervant scot Mie îmi place. villagerii. Ha. Unde ești, Iosif? Aici. Joseph. Unde ești? Aici. Ia uite. Aha. Te văd. O grămadă de semințe sunt la mine și tu ai luat tot alea. Am și 16 cartofi. Ha. 16 cartofi? Da. 15. 14. 13. Și Așa, 2. nu mai... Deci 12 cartofi. E să intrăm și noi la ăștia, la villageri în casă. Te duci. Mă duc eu. Mă duc eu. Au raft de cărți. Crafting table. Îl iau. Iau crafting table-ul. Eu mă duc să iau chestul. Așa iau. Crafting table. Chest. Ce-o fi în el? Ce e? Nu știu. Mâncare. Un târnăcop și... Golden ingot. Da, și pâine. Unde ești? În ce casă? Ieși afară. La să te văd. fărnățărie. Acolo unde e Da, chestul da, ăla. te văd. Stai, mă, nu mai da în mine. Gata, mă. Cât ai? Ai luat furnal? Stai, las că-l iau eu. Că am un pickaxe de iron. Eu sunt mafiat. Da. Asta înseamnă să fii Iau mafiat. niște Lemn? bucăți de lemn, da. Iau camul. Așa e. Bă, Și stai dă-și mie. să astupăm ăsta. Ce? Lava. Da. Ups. Ai făcut-o, nu? Chiar. Făcut-o de oară. Dă-și mie un pickaxe, mai ai unul? Nu. Nu mai am. Atunci, dă-și mie Ia lemn. cobble. Ia lemn. Ia lemn. Dă-mă lemn. Dar tu L-am nu pus știi- jos. De ce În loc să ți-l dau așa, știi? mi-l arunci? Eu te băt tot la tine, vei. Tu la mine? Da. Uite-te în chest. Un cotă de lemn. Așa că am eu crafting table. Să ne scuzați că distrugem casele oamenilor. Să nu ne scuzați. Asta vrem. Să le distrugem. Mai taci, mă. Bă, vezi că iau chest-ul. Se face noapte. N-avem lână. Da, de fapt, suntem deocamdată pe peaceful. Da. Deocamdată. Cât lemn ai? Eu... O bucată. Atât? Da. Ai făcut ceva cu el măcar? Da. Crafting? Nu crafting, l-am luat de la villageri. Mai am făcut un topor și un pickaxe. Pune crafting-ul jos. De ce? Pune crafting-ul jos. Nu-l pun. Este, mă. Așa. Unde ai dispărut? Ah, deci mi niște lemn. Ce? Niște lemn. Păi Sau las că iau de aici. nu mai ia de aici, bă. Nu mai lua, bă, de acolo. Ce? Ia, mă. Ia, bă, vezi că e lângă tine.
Tot eu l-am luat. Bă, uite-te mă încoace. Vreau ferma. Ce vrei? E ferma mea. Da, atunci e și a mea. Pleacă de aici. Nu vreau. Nu mai dă mine. Să-mi dai mine. Bine. Mersi că eu fac pâine aici. Am Tu faci două pâine pâini. și eu îmi fac unelte de gold. Ce faci, mă? Nu fac. Lasă, fac, păstrează mă. goldul. Să Nu păstrezi fac. gold. Nu contează să Mă duc să iau niște lemn. Sau mai te duci tu. Ce? Hei, las că mă duc, că am văzut și am văzut niște pepene. Mamă, mult pepene. Ai luat? Îl iau. Eu mă duc în mine. Mamă, cât pepene. Îmi dai și mie. Ce fel de băbița? Nu, ei, Îți dau, mă. e breazlă sau ce? Am găsit iron. Bă. Uite-te, vezi ca să nu ne pierdem. Nu, eu sunt chiar aici, lângă sat. Ține minte. La villager este... Mamă, cât iron! E mult? Oho! Să las că vin eu cu ăsta de iron. Gata, l-am luat pe tot. Ah. Am 30 de alea de melon. Îți dau și ție 15 și eu și 15. Ia uite, ce nevoie de fraier. cărni. Fraier. Cum ratez tu asta? Dă-ți mă split control să-l aud o ușă Și eu. de la villager. Da. Și am auzit și Vrei eu. Ha, în spatele tău. Bau. Auzi. Alt fier. Da? Dar nu-l vezi? Nu. Pleacă de aici. Gata, mă, nu mai da. Da, pleacă de aici. Gata, mă. Dar de fapt, Am nevoie de cărbune. căul. Da. Mamă, cât e aici? Cărbune? Nu. Aia. Fer. Fer? Și eu am 7 Am bucăți. găsit diamond, cică. Da, mă. Găsești diamond așa. Diamond așa repede. Ar fi fost șmecher. Ar fi fost. Ia stai să ne mai uităm pe aici. Să Țaulă. săpăm pe aici. Ai și tu ceva ca să arde lemn? Ca să să prăjesc și eu iron-ul. What the hell? Bă, ce zici? Pun crafting-ul pe post de... What? Știi unde am ieșit? În fântână. Stai ca să mă duc înapoi. Du-te, bă, că ești prea tare. Eu nu mai am cu ce să... Fă. Deci nu e bine să sap încolo. Unde ești, bă? Gata, bă, te În văd. mine. Îți văd numele. Sapă în jur acolo să văd dacă mai dau de ceva. E, văd. Am văzut și eu, văd și eu ăsta de... Mă, și tu cu ce să... Că n-am ce să pun la furnal. Am găsit. Ce? Căul? Da. Bravo. Lasă-mă să-l sparg eu. Stai, mă, să spar și eu ca să am și eu. Hei. Ai luat vreo bucată? Da, una. Lasă-mă, mă, și pe mine. Dă-te de aici. Bine. Eu vreau să fac level. Păi și eu vreau. Dar nu fi Câtă ca experiență ai? aproape de nivelul 1. Nivelul 1. Stai, mă, lasă Nivelul și 3. mie. Cică. Da. Calicule. Vezi că am săpat bine? Ce ai vrut? Am săpat bine pe aici. Da. Și am dat de căul. Mult căul. Câte bucăți de căul ai? 11. 22. Bravo. Mă, stai și tu până apropiere pe aici ca să prăjesc și eu iron. Pe ce? Pleacă de aici. Mă, lasă-mă. Să nu dai mine. După ce că-ți prăjesc aici iron. Îți dau și iron-ul meu?
Da, dă încoace. Pune-l în Stai. furnal. Ia, bă. Hai. Așa. Am 8 bucăți. Tu câte bucăți ai avut? Nu știu. O să luăm asta alb, știi? Să-l diorit. Pentru ce? Să-l facem, știi? Să-l prelucrăm. Că arată șmecher. Ce? Iar am dat de o peșteră. Da? Vino. Sper să fie. Cău. Am găsit cău. E bine. Mamă, ce șmecherie. De ce le vânești? 1 și aproape 2. Eu sunt 2. Păi dacă mi-ai furat mie experiența. Dacă am să le Scuze. Nu mai da. Scuze, Când scuze. fac și o sabie și te rup. Ți-o tot ai tâmbul. Nu o face. Gata, boss. Eu n-am găsit iron aici, să știi. Eu n-am lemn. Nici eu. Eu n-am găsit iron, să știi. Bravo. Păi și așa trebuie să-l prăjești. 10 iron aici. Eu n-am lemn, mă. Și cam atât cu episodul pe ziua de astăzi. Bye bye. Aici a fost Andrei și Iosif. Pandalie. Pa!